Am ajuns la Timișoara! 1111 deținuți, trupe speciale. Culcat! Niciodată n-am avut frică, nu. Doar adrenalina care efectiv... Educație. Aș vrea să aud de la voi ce considerați voi că înseamnă responsabilitate. Oameni pregătiți. Care sunt nevoile pe care le are persoana aceasta. Povești de viață. Dintr-o prostie am fost un copil, n-am conștientizat gravitatea faptei, sunt un trafic de migranți. Deținuții chiar au nevoie de un sprijin moral. Sunt avocat de mulți ani. Am intrat de nenumărate ori în penitenciar, dar niciodată mai departe de zona de vizită. Am auzit povești. Multe. De la deținuți, de la angajați, de la familii. Însă nu știam ce se află dincolo de ușile închise. Așa că am decis să merg mai departe. Acesta este proiectul meu. La pas prin penitenciare. Și trebuie să recunosc, am fost surprins. Pentru că... Vizita noastră în penitenciarul Timișoara începe, așa cum te-am obișnuit, cu zona administrativă. Spațiul pare desprins dintr-un cartier obișnuit de blocuri. Această iluzie urbană este modificată rapid de realitatea penitenciarului. Apar grupele de intervenție și autospeciale de transport, cunoscute în jargonul intern drept balene. Primul loc după zona administrativă este sectorul vizită. Îl trecem așa în fugă, te duc la o cameră specială și apoi intrăm în blocul de deținere. Stai pe aproape. Obiectiv vorbind, cred că este cel mai frumos sector de vizită pe care l-am văzut. Penitenciarul Timișoara este profilat pe regim deschis și semideschis. Deci nu se pune accent pe vizită cu dispozitiv de separare cum este la penitenciarele de maximă siguranță. Aceasta este camera specială din acest penitenciar despre care ți-am vorbit. Este o cameră unde fiul își poate vizita tatăl. Este foarte important să aibă un mediu în care ei nu au gratii și nu au lucruri care țin de un penitenciar. Practic, face parte din reintegrarea lui socială, apropierea aceasta de familie. După ce ți-am arătat sectorul vizite, este normal să continuăm cu biserica, apoi mergem la blocul de deținere și la partea de reintegrare socială. Stai pe aproape să vezi ce mai urmează. Dincolo de porțile grele și rigoarea procedurilor, descoperim un loc unde timpul pare să curgă altfel. Biserica penitenciarului este pentru mulți singurul spațiu unde zidurile dispar și rămâne doar dialogul interior. Interesant este că biserica a fost pictată de un deținut, care nu mai pictase niciodată anterior. A durat aproximativ 2 ani să o ducă în stadiul acesta și încă nu a terminat. După acest scurt moment de reculegere, trecem mai departe în inima acestui univers închis. Revenim în curte, unde logica detenției își dictează ritmul. Dincolo de lădițele cu provizii, întâlnim ghiumurile. Aceste recipiente masive de fier, simbolul unei rutine alimentare neschimbate de decenii. Dar adevărata arhitectura controlului se dezvăluie abia atunci când părăsești solul. Urcăm acolo unde perspectiva se schimbă radical. Îl întâlnim pe cel care veghează. Din acest punct, privirea sa nu este doar o observație, ci însă și granița ordinii. Și apropo de observație, ați observat această prezență? Punem că ne taie calea și avem ghinion. Dar cât de mult ghinion mai poate aduce o pisică neagră într-un penitenciar? Lăsăm însă superstițiile deoparte și revenim la realitatea palpabilă a zidurilor. Ne îndepărtăm de simboluri și ne îndreptăm către inima sistemului, spațiul unde libertatea se oprește definitiv. Fiecare treaptă ne apropie de zona unde disciplina nu mai este o opțiune. Vizita noastră în blocul de deținere începe aici, pe secția a treia. Hai să vedem cum arată o cameră din zona aceasta de deținere. Camera în care ne aflăm este pe o secție de semideschis, dar cu totul această secție are și deschis și semideschis. Sunt 22 de persoane cazate aici, aceasta este cea mai mare cameră din punct de vedere al capacității pe care unitatea o poate oferi. Regimul semideschis, cum este cazul acestei camere, se adresează persoanelor cu pedepse cuprinse între 1 și 3 ani. Este considerat regimul persoanelor care prezintă un risc mediu pentru siguranța penitenciarului. Acest regim se caracterizează prin aceea că ușa de la camere stă deschisă pe întreaga durată a zilei.
În tot acest timp, deținuții au acces la curțile de aer din interiorul penitenciarului. Iar această tabletă nu este o veritabilă tabletă pe care te poți uita la un film sau pe care poți instala un joc. Este un punct de informare pentru deținuți. Acum că am lămurit și aspectul cu tableta, mergem mai departe către un alt punct care mi-a atras atenția. În drumurile noastre ne-am oprit și la acest plimbător de la secția 8-a. Mi se pare că îmbină foarte bine un cadru destul de trist cu un cadru destul de vesel. O să-ți dați câteva imagini și cu niște trandafiri, dar și cu băncuțele acestea. Această curte de plimbare dă senzația unei grădini și probabil te gândești de ce este atât de frumoasă pentru persoane care au făcut lucruri rele. Fiindcă așa înveți un om să prețuiască și frumosul și curatul, prin puterea exemplului. Penitenciarul este un loc unde omul se educă, se dezvoltă, nu unde îi se testează limitele de supraviețuire. După secția a 3-a am ajuns pe secția a 10-a, o secție interesantă pentru că este fără supraveghetori, este la regim deschis și haideți să vedem și o cameră de pe această secție. Regimul deschis este cel mai permisiv regim din mediul penitenciar. Aici ușile nu sunt deschise doar ziua, ci permanent, adică și pe timpul nopții. Deținuții au libertate de mișcare deplină pe secții. Este ultimul prag înainte de liberarea condiționată. Pe lângă toate aceste informații și situații, aș mai avea o mică întrebare de adresat. Ai văzut că în alte penitenciare regula este să bați gratia, spre verificare. Sunt curios, aici, cum se bate gratia? Acum că ne punem toți aceeași întrebare, vreau să vă mai arăt zona de bucătărie a acestei camere și cum se văd paturile de la nivelul 2. Interesantă este și baia pentru că are obiecte sanitare anti-vandalism. Am mai văzut acest tip de obiecte doar la maximă siguranță. Cam atât despre camere. Am ajuns și în sala de forță unde se antrenează trupele speciale. Odată cu experiența, se mai duce din pragul de adrenalină, nu mai este așa mare, dar totodată suntem și atenți. Când mergem acolo, trebuie să fim foarte atenți la tot ce se întâmplă în jurul nostru. Avem o experiență, avem o pregătire în domeniu și suntem destul de bine pregătiți, să zic așa, suntem destul de focusați când mergem acolo să rezolvăm incidentul fără să apară probleme în rândul nostru și în rândul deținuților. Niciodată n-am avut frică, nu, doar adrenalina care efectiv intervine în momentul acționării. Când mergem la intervenții să gestionăm incidentul în așa fel încât să nu fie nimeni rănit. Păi antrenamente, facem antrenamente tactice, care sunt modul de intervenție, care cuprind modurile de intervenție și de acționare, antrenamente specifice care țin de imobilizare și tehnici de imobilizare în binom, în trinom, cum lucrăm noi. Încetați actele de răzbunere! Vom folosi forța! Acționați! Și antrenamentele fizice care sunt de pregătire fizică generală, ce ține de alergare, forță și toate celelalte. Lasă, asta nu este pentru mine. Lasă oamenii care știu să facă asta. După experiența asta lui Silviu, îi cam tremurau mâinile. Am ajuns pe sectorul de reintegrare socială, însă acest sector de reintegrare socială este puțin diferit față de alte penitenciare. Hai să vezi despre ce vorbesc. Aici este studioul de televiziune al penitenciarului. O să te las cu câteva cadre, cu luminile, cu camerele, cu ce se găsește pe aici. Tot ce vezi aici se difuzează în penitenciar. Practic, emisiunile care se realizează aici, pentru că da, se realizează emisiuni, se difuzează în penitenciar. După ce ai văzut studioul de televiziune, te invit și la muzică, pentru că TV fără muzică nu există. Hai să vedem ce găsim aici. Așa cum vezi, aici sunt 5 calculatoare în care deținuții creează muzică. Practic, această sală a fost dotată din fonduri europene și este folosită de deținuții care vor să facă și alte activități după muncă. Eu sunt Lupo și acum am 28. Asta înseamnă că a durat mult până mă încop. Ies de aici cu siguranță, nu mă mai întorc. Sârmă cu porți, stăm noi toți, sfinții, hoții, lei și nopți. La 6 trezirea, la 7 în pat. Ai grijă la igienă să fii curat. 100% mă auzi diferit. Vino mai aproape să-ți arăt, pentru că aici este un studio radio și este foarte bine antifonat. Aici îți auzi gândurile când nu se difuzează nimic. Practic, avem ce ne trebuie pentru un studio de radio. Avem un microfon profesional, avem laptopul și toată aparatura.
plus camera de filmat care se folosește la studioul de televiziune. Lăsăm studioul în spate și continuăm vizita. Școala, sau așa cum îi se spune, a doua șansă, așa se numește proiectul. Din clasa 1 până în clasa 10 deținuții pot învăța. Mai mult decât atât, în locul pe care îl vezi se țin comisiile, programele, diverse întâlniri. Practic aici este o sală mare de activități a deținuților. Bună ziua! Ne aflăm la a 11-a ședință din cadrul programului de educație civică. Aș vrea să aud de la voi ce considerați voi că înseamnă responsabilitate. Să ai grijă de familia ta, să fii responsabil de ce faci în viață, nu să mergi să dai cap la oameni și să vină pe la pușcă. Adică să fii conștient că acțiunile pe care tu le faci au și niște urmări. Și automat, atâta timp cât ești atent la ceea ce faci, acțiunile tale pot să ajute sau să încurce și pe alții. În drumurile noastre prin sectorul de reintegrare am găsit pe cineva abilitat care ne poate povesti cum se desfășoară lucrurile la nivel psihologic și nu numai. Daliana Droșca mă numesc, sunt comisar de poliție penitenciară, șeful serviciului de asistență psihosocială din penitenciarul Timișoara și ca formare psiholog. Se realizează de la primul moment în care o persoană ajunge în penitenciar, se realizează o evaluare, astfel încât să știm de la ce pornim, care sunt nevoile pe care le are persoana aceasta. Și se recomandă o serie de demersuri, astfel încât să se atingă cele două obiective pe care le-am menționat, da? Echilibru și de asemenea pregătirea pentru eliberare. Considerăm că din primul moment în care a ajuns aici, chiar de la depunere, începe pregătirea pentru liberare a persoanei private de libertate, pentru că ăsta este scopul principal al pedepsei. Să ajungă să se reintegreze social activ și funcțional după momentul liberării. Cred că cea mai mare satisfacție este atunci când văd că oamenii reușesc să se adapteze aici. Atunci când trec peste o perioadă dificilă, pentru că, de exemplu, momentul depunerii e foarte dificil, mai ales pentru cei care sunt prima dată în penitenciar, și atunci când încep să facă față provocărilor, caracteristicilor mediului care este aici. Nu e cea mai mare, e una dintre satisfacții. Suntem într-o cameră specială amenajată care are ca scop sprijinul persoanelor private de libertate care trec prin evenimente de viață absolut deosebite. În afară de sprijinul psihologic pe care îl primesc, această cameră le oferă posibilitatea de a petrece timp într-un spațiu mai confortabil și alături de o altă persoană privată de libertate care a fost special pregătită să acorde suport, să asculte activ, să îi dea un spațiu în care să-și manifeste emoțiile, așa cum i-ar fi foarte dificil să o facă într-o cameră de deținere normală. Florian Iasmin și fac parte din proiectul de Listeners pentru persoanele care au probleme. În cazul meu am stat cu un băiat în această cameră, i-a decedat mama și ulterior am petrecut timp cu el. Și acolo am văzut o persoană care de fapt suferă și are nevoie de suport emoțional, un sprijin și, după cum bine știți, deținuții chiar au nevoie de un sprijin moral. Și mă bucur că am făcut parte din acest proiect, care cred că e o idee foarte bună, pentru că unii oameni au nevoie de ajutor și o persoană cu care să vorbească. Într-o oarecare măsură te încarcă emoțional, și atunci trebuie să știi cum să cooperezi cu emoțiile tale și cu persoana în cauză care trece printr-o perioadă dificilă. De exemplu, am pățit recent, înainte să vin în cameră aici, unui alt deținut, care de altfel am stat cu el în cameră, i-a decedat fiul de 3 ani de zile într-un accident și cumva vă dați seama că stând în cameră cu el ajungi să fii prieten, să ai anumite gânduri împărtășite și personal el a zis vreau să stau cu Iasmin în cameră și acolo am văzut o persoană care a suferit cu adevărat și cumva cred că a durat cam o lună de zile chestia asta. Deci e o chestie continuă care trebuie făcută și e nevoie de oameni așa și de camera aceasta, de sprijin mereu, cred eu. Încheiem aici interviul, lăsând în urmă ecoul poveștilor de pe secție, dar vizita noastră în universul detenției de la Timișoara este departe de a se termina.
Suntem în localitatea Sacalaz, la un punct în care deținuții care ies la punctele de lucru exterioare sunt cazați aici. Hai să vezi cât de frumos arată. Un punct de cazare construit de o societate comercială care are angajați din rândul persoanelor private de libertate. Această construcție respectă standardele de securitate, dar are și o componentă de estetică, așa cum poți observa. Zona pe care o vezi reprezintă poate viitorul infrastructurii penitenciare, de la modul în care arată la scopul pentru care a fost construită. Acum vă propun să lăsăm o persoană cazată aici să ne povestească cum percepe el lucrurile. Este o diferență și ne simțim și noi ca și deținuți, ne simțim mai liberi, mai aproape de societate, ne încadrăm altcumva. Mă numesc Griță Bogdan Răzvan, am 27 de ani și sunt condamnat pentru trafic de migranți. Pedeapsa o am de 4 ani 7 luni. Am început munca în exterior de 1 an de zile, 6 zile pe săptămână, 8 ore. Lucrez la cauciucuri, luăm cauciucuri de pe bandă, le punem pe paleți, paletăm, scanăm cauciucul. 3 ani de zile sunt în detenție și am muncit 1 an pe Arad, 1 an pe semi-deschis am stat pe Gheazeu și acum de 1 an de zile sunt la Săcălaz. Mai legați de societate, e altceva decât, mergem fără pază la lucru, plus că sunt condiții ok, nu condiții ca și cum am muncit în străinătate. Suntem departe de familie, dar ținem legătura cu ei prin vizite, prin telefon și ca și cum am muncit în străinătate. Mergem la lucru, venim acasă. Cam așa văd eu treaba. Păi mai gătim că avem bucătărie, mai jucăm un ping-pong, avem activități. Dintr-o prostie am fost un copil, n-am conștientizat gravitatea faptei, sunt cu trafic de migranți. Nu am traficat eu personal, am avut pe cineva care lucra, să zic așa, pentru mine. Nu am conștientizat gravitatea faptei, nu mi-am dat seama cât de veneau în tranzit. Deci veneau din țări precum Serbia și vreau să ajung în Europa. Am mai avut o suspendare tot pentru trafic de migranți, de asta sunt acum la pușcărie. A fost o chestie de neimaginat. Mi-am dat seama că o să pierd contactul cu familia, nu o să mai am activitățile ce le aveam zilnic. Am avut noroc că familia a fost lângă mine de la început și nu m-a lăsat nicio clipă, și viste și financiar, și nu am dus lipsă de nimic, dar greu a fost. Și după acest interviu fulger pe care l-ai văzut chiar acum, mergem mai departe, tot într-o altă locație a penitenciarului Timișoara, pe care abia aștept să o vedem. Stai aproape pentru că episodul încă nu s-a terminat. Un penitenciar complex, cu activități diverse, menit să redea societății persoanele într-o stare mai bună decât le-a primit. După secția exterioară pe care tocmai ce ți-am arătat-o, te-am adus și la ferma agrozootehnică a penitenciarului Timișoara. Hai să vedem ce găsim și în această locație. În primul rând, o fermă zootehnică are nevoie de utilaje, așa că vezi în spatele meu, aici sunt dotați. În al doilea rând, în această unitate sunt cazați 16 deținuți care se ocupă de îngrijirea animalelor alături de personalul specializat de aici. Pe lângă utilajele pe care le-ai văzut în spatele meu, vezi alte 3 utilaje destul de impunătoare și în plus, dacă luăm un cadru mai larg, vei vedea tot terenul din spate care aparține a acestei ferme și ajută la hrănirea animalelor. Să nu uităm totuși că este un penitenciar, utilaje, dar avem și altfel de utilaje în spatele meu. Deși vremea nu ajută foarte tare, pot să spun că deja nu mă simt ca într-un penitenciar. Este foarte, foarte multă liniște, este o atmosferă destul de interesantă în spatele meu, așa cum poți vedea păsări, o veritabilă fermă. Bătăcean Sebastian, medic veterinar, în cadrul penitenciarului Timișoara, secția exterioară Tancodrom. Efectiv de 730 de ovine și 95 de caprine. Altă secție, în altă parte, avem un efectiv de 95 de vaci. În punctul actual ne ajută 16 deținuți la muncile gospodărești, iar la vaci 5 deținuți. Avem o producție de brânză de oaie de 6 tone pe sezonul trecut. Acum oile sunt repaus mamar, fiind în perioada de fătări. Iar la vaci, tot așa, un efectiv de
10 tone de brânză pe parcursul anului. Și acolo diferă în funcție de câte avem la reprodus, câte sunt repaus mamar și în timpul gestației. Lucru e același, nu e o diferență mare, să zic așa. Eu, ca și medic veterinar, la fel îmi exercit sarcinile de serviciu ca și afară. Adică dacă e o problemă cu animalul, la fel pun problema. Avantajul e că ai forța de muncă care e tot timpul permanent, o ai permanent. Ai asigurată, nu ca și într-o fermă exterioară în care astăzi îți vine, poate mâine nu-ți mai vine, că n-am avut nicio presimțire că aș fi pus în pericol. Cam asta a fost vizita noastră în penitenciarul Timișoara. Ai văzut de toate, ai văzut studiouri muzicale, ai văzut deținuți, ai văzut intervențiile brigăzii speciale. Te-am adus și la fermă. Eu, când am început această experiență, nu mă așteptam niciodată că o să intru într-o fermă, că o să trăiesc atmosfera, că o să văd lucrurile astea într-un penitenciar. Tu, până data viitoare, stai aproape de noi să vezi ce ți-am pregătit în următorul penitenciar.